Salut! Bine te-am regăsit la Guitar Chords Galaxy. Astăzi vom vorbi despre acordul de si minor în poziții mai avansate pe grif. Sper că știi deja cum se cântă si minor în poziția de bază, în primele spații pe chitară. Nu știi? Click pe linkul ăsta și învață acum. Nu, acum, chiar acum. Pauză aici, click, învață si minor, te întorci. Ok, super! Ai învățat si minor în poziția de bază, este timpul să mergem mai sus pe grif. Așadar, un bare mic în poziția 7-a și degetul 3 în poziția 9-a pe coarda 4-a. Ciupim de primele 4 corzi. Iată un si minor într-o poziție mai avansată pe grif. Dacă vrem să cântăm în același loc, dar pe toate cele 6 corzi, trebuie să punem bare mare. Deci un mic efort aici ca să putem să luăm toate cele 6 corzi cu degetul 1. Degetul 3 va apăsa pe coarda 5-a, iar degetul 4 pe coarda a 4-a, în spațiul 9, ambele. Tragem de toate cele 6 corzi. Si minor, poziție mai avansată, bare complet, spațiul 7. Bun, mergem un pic mai sus pe grif. Păstrăm acest si de pe coarda a 4-a, care a fost cu degetul 4 în prinderea anterioară, dar acum îl luăm cu degetul 1. Deci degetul 1, coarda a 4-a, spațiul 9. Degetul 3, coarda a 3-a, spațiul 11. Degetul 4 la octavă, în spațiul 12, aici. Și degetul 2 pe prima coardă în spațiul 10. Tragem doar de primele 4 corzi și avem un alt si minor sus pe grif. Ok? Deci acestea ar fi câteva variante alternative în care putem să luăm acest acord de si minor în afară de pozițiile de bază pe care vi le-am arătat în clipul anterior. Sper că v-a plăcut, că v-ați distrat învățând aceste noi poziții de si minor pe chitară. Un thumbs up, un subscribe, un share dacă vreți, ceva comentarii, scrieți-mi ceva acolo că mai răspund și eu. Așa, învățare plăcută. Pe curând!